Salutare tuturor, eu sunt Android Gaming Ro și astăzi să vă arăt GTA San Andreas pe tableta Samsung Galaxy Tab 3 Lite. Acesta este modelul tabletei SMT110. O să vă arăt și aici. Stați 2 secunde. Unde era? Despre dispozitiv. După cum vedeți, SMT 110. Așa. Uitați jocul. Să-l pornim. Mi pare nu aici ceva. Da. Offline. Să dau la maxim. Sau? Așa. Hai. După cum vedeți, se mișcă destul de bine, smooth. Astea și setările. Rezoluție. Rezoluția e ca și rezoluție pe calculator, numai că setăm așa, gen costă la 198 și ceva. Se vede foarte, uite, dacă setezi rezoluția hai să zic, 0, na. Nu cred că, cum arată, ia să vedem cum arată. Deci arată fucking oribil. Nu arată oribil. Hai să stăm rezoluția lor. Deci este rezoluția la maxim. După cum vedeți, jocul este pe medium. Pot să-l dau și pe high. Shadows. Face lag acesta așa. Car reflections low. Deci cam aceasta este starea HIG. Resolution 100, draft distance 55. Fiecare cum vrea, dar eu asta este cea mai bună soluție, adică ca să meargă bine, uitați și voi cum merge. Destul de bine. Să răspundem. Și închidem. Cred că este cam, l-am dat prea tare, cam așa. Opa, mai bine opresc. Cam, sau? Muzică destul de bine. Deci rulează chiar foarte bine pe acest device, care nu este chiar așa de puternic. Și este chiar jucabil, adică nu este problemă decât când sunt multe mașini așa adunate sau ceva de genul. Dar în rest nu are lag deloc. Hai să intrăm în sala de mușchi, să facem niște mușchi. Hai. Deci hai să ne batem cu ăsta. Ce faci, mă? Intră aici. Da, mai. Hai să ne batem. Da, trebuie să fac niște mușchi. M-am mai bătut cu el și trebuie să mă bat pentru alte mișcări mai bune. Hai să punem 320 LBS. Să spamăm aici. Am făcut una. Stați că nu. Stați că scapă jos. Două. Haide, 3, 4. Asta mă ador în jocul ăsta, că poți să faci mușchi și asta îmi place. Asta am făcut toată ziua ieri, bine, chiar toată ziua. Așa. 8. Haide, nu mai am eu putere, ce? Mai am. Hai, mă. Taciu merge la apă destul de repede. În fine, nu contează. Haide. Sper că carul al nostru a mai crescut. În mușchi, masa musculară.
Deci rulează destul de smooth. Nu are probleme mari așa. Păi și cam asta am vrut să vă arăt. Jocul rulează destul de bine. Haideți să mai plimbăm puțin cu mașina, că poate să vedeți și voi cum e. Poate unul la vecii. Așa, să vedem cum se mișcă în trafic. Destul de bine. Uitați, nu are lag. Asta sunt eu un prost șofer. Asta este. Așa. Jocul se mișcă bine. Nu are lag, să zici că nu este jucabil sau ceva genul. Și este pe hic, dacă îl dau medium, low nu suport să joc, hai să zic low medium. Hai să vedem, pe medium. Pe medium se mișcă și mai bine. Și mai bine și... Na. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like, subscribe, share și coment și până data viitoare v-am salutat. Pa!